Ce mă cum? M-am lăsat. Ce-ai făcut, mă, acolo, mă? Ce-ai făcut? Ce-ai făcut, mă, acolo? Ce-ai făcut, mă? Bă, ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, acolo? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă, acolo? Du-te, bă, mă! Bă! Ce-ai făcut? Ce-ai făcut, mă, acolo? Ce-ai făcut, mă? Bă-te, bă, mă! Bă-te, bă, mă! Ce-ai făcut, mă, acolo, mă? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă? Cum acolo? Ce-ai făcut acolo? Ai fost bea cu minte? Ai fost bea cu minte? Ha? Nu? Ai fost bea cu minte? Zi! Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut, bă? Șmechere! Ce-ai făcut acolo? Ce-ai făcut, mă? Bă! Te halesc!